găsit la un nou episod. Astăzi jucăm, un fel de, mapa lui. Seria noastră de mape. Și de acum se numește Clubul Haiducilor și vedeți că am făcut câteva modificări. Avem o fermă, enchant și o casă. Sunt bună de credere. Asta e casa lui Sebastian. Deci n-am avut timp să filmez pentru că mi-a fost la repa telefonul, ieri m-am jucat în 5 cu cineva și am făcut cam toate astea. Fântâna noastră. Da, bun, și aici asta este casa lui Sebastian. Eu am căsit aia. I-am dat căsuța mea veche. Aia din Igna. E drăguță. Doar o secundă să fac așa. Și am făcut și eu. Doar o secundă să vreau să fac ceva. Stai, ieși din fundal. De-abia acum, după ce n-am postat, de multe. Dacă vreau acum. Bun, bă. Și postat de multe. Bun, bă. Deci, ce fac? Eu mi-e să Stai să fac am nevoie să fac spate. Bun, Da, asta e mult. hai să-mi pun hide. Dacă ești pe creativ, Stai să-mi pun. Dacă ești pe creativ? Nu. Dacă poți să spui pe creativ în 2000, nu mai știu. Da. Deci, asta e un screenshot așa drăguț. Așa drăguț. Bai nu. Îți place casă, când să-mi dau cadou. E drăguț. Dar trebuie să-mi dai ceva, îți place. Hai, pe bune. Ce mi-ai dat? Măcar un diamant. N-am. Uite-ți dau un gol. Îi dau un... Eu trebuia aici. Nu mai țin niște lapis, nu se smell niște iron. Nu mai știu chicken. Am primit un bun. Eu mi s-am dat chestiile. Eu am numai level 2. Uite, asta în cel mai bun enchant din lume. Asta este ce? Ironet? Da, cel mai bun enchant. Care era? Dar tu de ce ai voie să vii la mine în casă și cu mine? Da, bine, asta e casa mea. Am multe locuri secrete. Bine, nu mi-era de casă. Unde? Undeva. Unde mine, iară. Nu. Am zis în episodul trecut. Dar eu mă duc la casă. Te duci să explorezi? Nu. Mai încolo vezi în junglă. Acolo mereu că am văzut junglă de... Foarte departe. Ce făcut aici noastră? Nu avem nume de... Deci asta se numește Clubul Haiducilor. Și poate să ne jucăm și noi. Nu. Vedem noi. Fuck. Da. Iar Vezi că jungla nu știu partea asta. știu de unde s-a uitat. Lol. Era mie. Bun, eu m-am învârtit în cerc. Fuck it. Filmăm de 3 minute. Cine mă travește? Da, hai să ne facem și ceva de făcut, bă. Construim ceva din lună. Cam la lună. Nu știu mult. Ai tu. Eu n-am. Ce vrei să construim în jurul? Păi vedeam, noi facem un cap de dragon. Da, sigur. Știi să faci? Ce? Nu zic. În Minecraft 4 de deși. E doar dacă faci, bă. Tocmai de aia zic că Uite, am lună. Uite ce am. are un moment și colorat, bă. Păi uite, oile mă colorat. Ah, colorat. Eu le-am colorat. Nu știi că cu autorile... Ah, cu daiul, cu daia. Cu ce faci de soare în ce cap? Stai să văd că am un knockback dacă merge. Stai la sabie. Stai bă, stai, merge. Bine, hai, bâști. Eu acasă mai spun. Ușă de aia. Bă, dă-l pe zombie. Stai să întreb. Unde erai? A, nu vine noapte, nu. Hai că vine noapte. Deci trebuie să dăm pe zombie. Nu, Eu mă ascult în fântână.
am așa și nu știu cum fac. Nu mă duc în ăla, de afară mea. Și ce-am făcut? Și ce-am făcut, bă? Unu. Pentru a intrat așa degeaba, o să faci un tunel până în bedrock și acolo e la de evacuare, adică dacă ai invazie de zombi, mă rog acolo. E un tunel până jos așa degeaba, știi? Și faci ăla meu și după aia ușit că n-au avut cum să... Și acolo am găsit câteva diamante, așa, ce multe, da, mă. Bă, fac parcurs să sare pe gal. Eu i-am jos pe gal, bă. Bă, nu-i trebuie de să mor. Nu bă, afară, uite unde e. Unde? Sau, bă. Ce ai cu al meu foc? Da, care l-am făcut eu, nu? Băi, al meu. Știi că asta știi. Da. Și când te duci, n-am făcut cum e. Acum vrei să te duci. Eu spun casă! Gata. Gata casă. Ai fi mișorit. Este. Un diamond. Lasă-l, bă! Dar ești de casa mea. Dar ce ai făcut? Să te mor. Să mor. Lasă diamant. Doamne, ce glitch. Ăla glitch, așa faci. Dar nu mă enervează ca atâta. Eu stau la foc, să mari ceva. Să faci noapte, sau... La Să te revedere. descurci de între mine să le portează în casă. Bun. Bun. Se reportează. Da, azi bagi noapte. Bă, dar ce e să faci? Ce faci cu dimineața? Păi să nu-i să-ți nu. Bă, mi-a merge foarte rău, dar n-a pus nici rău de care am postat unul, da, tot. Dar am avut un lat, cred că acum s-a încercat. Cred că o să tăiem acum 2 minute, să mă o să finat. Stai, bă. Nu s-a întâmplat, de fapt, da. Ăsta, subiectul e ușa de iron al lui Răzvan. Da. Ăsta e subiectul. Da, foarte bun. Ăsta. Și am eu luat să fac, să mă să fac ce să zic. Încheiem episodul. Hai. Eu am fost Teddy Da, și eu și Răzvan. Papa.